Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie, ultima lună din an. Nu vine să cred că se termină 2025. Uf, ce an complicat, nu-i așa? Hai să vedem care este energia lunii decembrie pentru voi și să vedem la ce se referă. Oh, wow! Între cărți sunt multe, dar hai să le luăm, că na. Știți că sunt și curioasă, na, și o să ca o pisică din aia, văd prea multe cărți și zic, trebuie să văd ce vor să ne zică. O călătorie pentru unii dintre voi, exprimare emoțională și a te bucura. Wow, dragii mei, pentru unii dintre voi poate că aveți planificată o călătorie, dar nu neapărat să fie o călătorie fizică, atenție, poate fi vorba despre o călătorie interioară în a învăța și a te bucura, dragă fecioară, de acel proces care se numește a renunța la măscuțe. Avem această conotație aici, exprimarea emoțională se referă la, eu în anumite momente spun că exprimarea emoțională sau exprimarea din suflet, da, așa cum simt, așa spun, na, eu așa sunt dintr-o bucată, arată imaginea unei persoane extrem de sincere, dar vulnerabilizată. Da? Deci e ca o dezbrăcare emoțională în care eu îmi dau masca emoțională jos, nu mă mai ascund în spatele, nu mai ascund emoțiile sau sentimentele, ci spun pur și simplu, fără filtru, ceea ce simt. Cui îi place bine, cui nu îi place, la revedere. Da? E foarte simplu să facem așa pentru că nu ne mai încărcăm cu niciun fel de bagaj emoțional. Exprimarea emoțională ne dă acea ușurare, dragii mei, în momentul în care suntem capabili să ne asumăm, dom'le, dacă eu asta simt, asta spun, nu dă dovadă de nesimțire, ci dă dovadă de faptul că mă respect pe mine și îmi respect sentimentele sau emoțiile pe care le am în acel moment. Dacă persoanele din jurul nostru interpretează această sinceritate sau această vulnerabilizare emoțională ca fiind, ia uite și pe asta ce a apucat o să spună, sau ia uite și nu știu ce, și încearcă într-un fel sau altul să ne bage într-un soi de categorie de persoane sau să ne eticheteze sau să ne zică că suntem X, Y, Z sau nu știu ce adjective folosesc, este doar problema lor. Noi trebuie să învățăm, fiecare dintre noi, nu doar fecioarele, trebuie să învățăm la nivel general, umanitatea are de învățat sinceritatea cu adevărat, pentru că ne ascundem în spatele măștilor și în loc să spun nu vreau să merg cu tine într-o călătorie sau nu am chef să merg cu tine într-o călătorie, poate fi o invitație pentru alții dintre voi, accept și mă duc, nu mă simt bine, nu mă bucur de absolut nimic în acea călătorie și atunci cu ce îmi servește mie să mă ascund în spatele unor măști, ca să le numim în continuare așa, în loc să spun nu vreau sau nu am chef sau nu vreau cu tine, mi-e indiferent. Da? Așadar, dragă fecioară, dacă este o invitație la o călătorie sau dacă tu aveai o călătorie programată, dă-ți voie să te despletești, cum zic eu câteodată, dă-ți voie să te bucuri de absolut tot ceea ce îți oferă acea călătorie. Dacă nu vrei să mergi în acea călătorie, nu te duce, fii foarte sincer atât cu tine cât și cu ceilalți sau cu celălalt care te-a invitat într-o călătorie. Avem moartea la capătul cărților care vine cu schimbare. Poate că este momentul să faci anumite schimbări. Ori pentru alții dintre voi este vorba despre a începe să vă bucurați mai mult de viață și a începe această călătorie numită viață în bucurie, da? Cu deschidere. Să te bucuri de tot ceea ce îți oferă viața. Lasă aparențele pentru că nu ai ce face cu ele. Introduci schimbarea în care vorbește despre, cum am zis mai devreme, în cazul în care aceste, ca și cum păstrez o anumită, domne, eu sunt așa, cine sunt eu? O persoană serioasă, da? Că persoana
că Fecioara în general este o persoană cu prestigiu, da? O persoană serioasă, ca să ce? Ca să dau bine în afară sau ca să fiu considerat sau ca să nu fiu judecat, pentru că dacă mi-aș da și m-aș deschide, poate că ceilalți vor spune ceva ce mie nu-mi convine să aud despre mine. Încercați să rumegați un pic aceste mesaje. Așa îmi vine mesajul, dragii mei, ce să fac, așa îl transmit. Hai să vedem ce amănunte mai găsim pe aici. 2 de bâte. 2 de bâte știm că este cartea ambițiosului, așa îi spun eu. Magicianul. Cinci de spade, wow! La unii dintre voi cred că se dă o mare luptă în interiorul vostru. Nu știu dacă e vorba de o luptă în exterior cu altcineva. O luptă interioară o luptă între seriozitate și dezlegare sau despletire, cum îi zic eu. E ca și cum ai două energii în tine, vine mesajul pentru cineva, nu știu pentru cine e. Ai două persoane în interiorul tău care luptă una împotriva celelalte. Fiecare dintre ea vrea să câștige. Câteodată vrea să câștige persoana sensibilă, care vrea să se bucure de absolut tot ce îi dă viața asta. Vrea să simtă magia vieții. Și câteodată vrea să câștige cealaltă persoană din tine, care vrea să arate că se simte împlinită cu ceea ce este și ceea ce are. Vrea să rămână în continuare în această poziție de prestigiu și de persoană corectă și, nu știu, cât mai normală îmi vine să spun, și ambițioasă. Aș spune că luna decembrie este o călătorie interioară pentru foarte mulți dintre voi. Poate să fie vorba despre o călătorie fizică pentru unii dintre voi, o călătorie care are ca scop să vă facă să vă deschideți emoțional și să vă arătați, să vă vulnerabilizați și să vă arătați așa cum sunteți și așa cum simțiți. Poate fi vorba că ești pus în fața unui plan. Dacă e vorba despre o invitație, poate fi, nu știu, iubitul, iubita care vrea să te invite undeva sau este o călătorie surpriză la care tu nu te aștepți. Da, nu știu de ce îmi vine așa mesajul, pentru că avem energia magicianului. Și această călătorie are ca scop să faceți planuri de viitor. Poate exista o divergență între voi sau poate exista niște, nu știu, certuri. Atenție să nu fie din ego, nu implicați ego-ul în această discuție în cazul în care vorbim despre asta, pentru că aici e cu schimbări, dragii mei. Ori se vor întâmpla sau se vor vedea anumite schimbări în viața voastră, ori voi va trebui să faceți anumite schimbări. Hai să mai vedem 3 cărți, că e interesant. Poate fi, n-aș spune că neapărat o ceartă cine știe cum sau cine știe ce de gravă, însă 6 de monede, 10 de bâte și 3 de spade. Da. Acum, eu ce să zic? Avem luna. Luna ne arată secrete, luna ne arată traume, luna ne arată ceea ce, cum se zice, tot ceea ce am reprimat sau am înghițit la un moment dat. Acum,
Mie vine să zic că dacă nu învățați e ca și cum e o călătorie, că e fizică, că e interioară, că e, nu știu, habar n-am, mă duc de aici până în parc să ne plimbăm. Da? Dacă nu învățăm cu adevărat ce înseamnă generozitate, da, cu adevărat, domne, ia dicționarul în mână, da, caută cuvântul reciprocitate, caută cuvântul egalitate, caută cuvântul echilibru, caută cuvântul recompensă. Când nu știm cu adevărat ce înseamnă reciprocitate și să știm când reciprocitatea trebuie să existe în orice tip de relație, că e relație de prietenie, că e relație de, nu știu, domne, un schimb pe schimb, adică la job, dacă eu muncesc ca tâmpitul și n-am beneficii, n-am rezultate, nu există reciprocitate, dar trebuie să ne înțelegem. Dacă eu am o relație în care unul trage de relație, da? Sau am un job extenuant în care eu muncesc de mă rup și nu mai pot de capul meu, nu am beneficii, n-am nici satisfacția banului, nu există reciprocitate. Dacă sunt într-o relație în care doar eu trag de relație și doar eu sunt singurul care suferă în relație, nu există reciprocitate, da? Trebuie să sufere și celălalt. Ca să ne amuzăm un pic, ca să ne destindem un pic. Deci nu e vorba despre altceva în această viață decât în a fi foarte sincer cu noi înșine și a înțelege cu adevărat ce vor să ne spună cuvintele astea. Pentru că le luăm foarte superficial de foarte multe ori. Și Fecioara este zodia care taie firul în 7, în 14, în 25. Când faci prea mult chestia asta și începe să doară? Sau când nu o faci deloc și nu există, nu se întoarce la tine absolut nimic din ceea ce tu oferi, nu se întoarce decât rău. Întreabă-te, fă bilanțul, e ultima lună din an, puneți pe hârtie absolut tot ceea ce tu ai făcut în această perioadă, toată această, de-aia zic, caută cuvântul sau expresia acestei cărți, a 6 de monede, caută cu adevărat să implementezi în tine ce înseamnă generozitatea, cu cine poți fi generos, unde nu există reciprocitate în viața ta, unde există un dezechilibru între acest a da și a primi, pentru că vedem. Poate fi vorba despre lucruri care nu se spun, wow, trădări care s-au iertat, wow, ce ați făcut aici? Ori voi, ori celălalt. Nu contează, nu vorbim despre iubire neapărat, atenție. Ai fost trădat, înjunghiat pe la spate de o persoană prietenă, de o prietenă, un prieten la care nu te așteptai și l-ai iertat și ai ținut în tine. Idem la iubire. Idem la job. Da. Ce ai ținut în tine? Pentru că poate ai trecut cu vederea și chipurile ai iertat, însă e ca și cum eu iert, dar nu uit. Nu, așa ceva nu există. Ori ierți, ori nu ierți. Ori te eliberezi și uiți și începi din nou, ori nu. Nu avem cale de mijloc aici cu iert, dar nu uit. Nu există așa ceva. Acum, eu aș spune că tot ceea ce s-a reprimat sau încă se reprimă și nu se scoate la suprafață, exprimare emoțională fără măscuțe, și nu, unde nu ne bucurăm de proces, da? În a spune, da, domne, am curaj să-ți spun absolut tot ceea ce până acum n-am avut curaj să-ți spun. Îți spun acum. Și începem discuția. Nu trebuie să băgăm aici la mijloc, hai să-l numim, nu știu, să numim ambiția, bâzdâcul de noi, cum se zice, da? Bâzdâc, se zice așa când eram eu copil, că eram așa mai
băzdăci, mă, nu zbădâc, nu știu ce am zis, băzdăci. Să nu fim, pentru că persoanele ambițioase sunt acelea care vor din adin să aibă dreptate, da? Într-un anumit context. Când ne cunoaștem, doar eu știu cine sunt, magicianul înseamnă putere personală. Dar nu las această, hai să o numim mândrie dacă vrei, să mă domine. Ca să încep aici o luptă sau un război. În cazul în care nu ești tu cel care începe războiul și începe altă persoană, gândește-te foarte bine, insist, la trecut, la ce s-a întâmplat între voi. A existat sau nu reciprocitate? Cine a fost cel care a făcut mai mult și care a primit mai puțin? Acolo este, aș spune, cheia acestei etalări. Pentru că nu ne ajută cu nimic fiecare dintre noi să avem bâzdăci în cur, cum se zice, și să luptăm, da, ambițioși fiecare pe turta lui și să o ținem fiecare pe a noastră. Eu am dreptate, ba eu am dreptate, aici există, nu este o ceartă, da? Dar nu pentru a arăta că noi avem dreptate sau, ci pentru hai să vedem, pentru că s-au strâns prea multe și nu putem să încheiem așa situația, relația, anul și așa mai departe. Dacă vorbim despre o călătorie fizică, e posibil ca în această călătorie să se întâmple tot ceea ce am zis. Dacă vorbim despre o călătorie interioară, este o călătorie interioară care să te ducă în miezul problemei cu care tu te confrunți, aceste probleme ori de băzdăci, ori de a nu ști cu adevărat esența cuvântului reciprocitate și generozitate, sau a tăcea și a înghiți anumite lucruri. Și aici e vorba despre nu. Ai nevoie să faci multe sau nu multe neapărat, ai nevoie să faci schimbări radicale în interiorul tău, în jurul tău, în modul în care te exprimi, întreabă-te de ce îți pui măști pe față în anumite momente, de ce accepti să tragi singur la jug, de ce accepti să fii în continuare singurul care suferă, de ce accepti să fii în continuare generos. Sunt multe de-ceuri pentru unii dintre voi, sunt valabile anumite de-ceuri, pentru alții dintre voi alte de-ceuri. Așadar, dragii mei, îmi vine să spun călătoria finală, aș spune. Dacă va exista o ceartă, această ceartă trebuie să ținem cont că nu este pentru a ne distruge unul pe celălalt, nu este o luptă de putere, nu ar trebui să fie o luptă de putere. Atenție, această combinație poate să ne vorbească de lupte de putere, nu e despre asta, e despre lipsa reciprocității și insatisfacția care o aduce, sau durerea, da? Cam asta este ceea ce vedem. Acum, fiecare dintre noi alegem ce vrem să spunem, cum vrem să spunem lucrurile, ce vrem să recunoaștem sau nu, pentru că aici avem conotația de ascuns, care vrem să fie rezultatele. Ultima carte este Treiul de spade. Poate fi o carte negativă, o conotație negativă, lucrurile se pot termina urât de ambele părți, dacă avem bâzdâci în cur, cum am zis. Dragii mei, îmi pare rău. Na, asta e, ce să fac? Nu-mi pare rău. Eu nu am păreri de rău. Eu așa sunt. Mie îmi pare rău că nu sunt și mai cum sunt eu de fel, pentru că na, suntem pe YouTube aici, nu suntem în particular. Însă, cei care m-ați cunoscut în particular știți că eu nu am... n-am arici pe limbă. E vorba despre a face schimbări. Da, schimbările pot fi dureroase, cuvintele pot fi dureroase, însă intenția trebuie să fie de schimbare, nu de să ne facem rău unul celuilalt. Cam asta este ideea. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!